Luăm câteva respirații. Pe orice legătură, cu oricine și orice, tot ce am auzit, văzut, gândit, vorbit. Și mai luăm o respirație și scoatem afară orice rezidu energetic, tot ceea ce nu ne aparține sau nu lucrează în interesul nostru cel mai bun. Și mai iei o respirație, Eva, și te gândești la cuvântul relaxare. Într-un moment, număr descrescător de la 5 la 1, cu fiecare număr pe care îl rostesc, tu îți triplezi starea de relaxare, atât a mușchilor corpului tău, cât și a minții tale, și mergi în relaxare mai adânc și mai adânc și mai profund. Cinci, patru, trei, doi, unu. Număr de la 1 la 3. Iar tu te conectezi telepatic cu partea subliminală a elei. Unu, doi, trei. Da, o văd. Este ea. Da, deja corpul ei. Ok, de situația în energetic stă în felul următor. O văd nu împietrită, ci îmbrăcată, ca și cum ar fi într-un beton. Da? Într-o construcție de beton până la brâu, de jos, de la picioare până la brâu, și mai văd o astfel de construcție de beton, să zic tot așa, pusă pe ea la umeri. Umeri acoperă, vine prin fața gâtului și prin spate și acoperă umării. Și pare de beton, ceva foarte tare, întărit și greu. Entități cu care este în contract sunt 4 și mai sunt alte 2, dar au mai fost și altele, au fost și 3, 4 la un moment dat, altele în plus, care veneau și făceau acțiuni. Care sunt astea cu care e în contract? Este unul văd demon, al doilea e un hibrid între dracu, reptilian și demon, și ceilalți doi arhoni. Și astea alte care mai sunt 2 și au fost 3, 4?
Acum celelalte două, unul e un Draco Alpha își spune, Alfa Draco. nu Alpha Draco, Draco Alpha, are mai mult ADN de draconian decât Ah, de Alfa. alfa draconian Mhm. și e un pic diferit ca și înfățișare, e un pic altfel, dar seamănă cu Draco Alpha, iar celălalt e un demon. Ok. Da. Și a mai fost care s-a perindat Lux, văd, Lux. Mhm. Ok. Stringuri cu părți subliminale? Da, sunt. Sunt cu mama, tata care Au plecat. au plecat, dar încă sunt Mhm. stringurile și încă se energizează. Da. Văd chiar un fragment al PC-ului mamei, 4%, care e aici prezent în câmpuri. Așa, cu sorele, inclusiv cu cea care e plecată, Da. cu cea care este încă prezentă în viață. E destul de gros stringul, foarte multă energie pleacă de la ea spre soră, dar ce vine de la soră la ea vin reziduri, Mhm. așa. Și mai sunt stringuri, mai sunt Cu alte persoane. cu alte persoane, da, cel puțin 8, văd. Prietenii. Da, Da, mai este un bătrână. string care a fost foarte mare și foarte gros cu acea prietenă care a vizitat-o. Ah, Ea a făcut o vizită și da. a demenit-o cu acel păhărel de lichior. Acolo, atunci, în acel moment, exista deja un string, dar nu era prea energizat. Din acel moment a devenit foarte mare, gros și foarte energizat. Și Bine, o să cercetăm o sorbea de viață, o sorbea de tot, de cine? abundență, acea prietenă. De entitățile acelei prieteni. Prin ea. Entitățile, da, în special, dar și PC-ul ca și karmă a făcut asta, a acceptat să facă Mhm. asta. PC-ul 12% îl văd foarte furios, foarte încărcat. Deci Mhm. avea fragment de PC foarte negru, foarte încărcat, Mhm. care a făcut și el toate astea. Pe răzbunare văd multă și ură acolo. Răzbunare, în primul rând, a apărut din partea PC-ului acelui 12% din PC acelei Mhm. femei. Așa. Alte implanturi în afară de plăcile astea betonate mai sunt? Da, a avut și pe cap o astfel de placă, da. Acum se vede partea de sus, de la frunte în sus, deci ca și cum ar fi așa o căciuliță din aia mică, ușor dezenergizat. Afectat, să zic așa, da, ușor, deci ușor afectat, un pic Deci nu mai e ăsta, a dispărut Nu mai este construcția, dar a rămas ușor amprentă. afectată, da. Așa, mai la gât. La gât apare ca un lănțișor care în mijlocul gâtului în față are un cerc, un medalion. Mm. Și apar și dispar tot felul de hieroglife, Însemne. tot felul de sigilii. Mhm. Se schimbă sigiliile. Da. Așa, la stomac mai văd, dar deja de la brâu în jos, de sub piept, toate organele sunt afectate de acea construcție de beton. De jos. Da, ficat, vezică biliară, splină, stomac, intestine, toate organele de sub piept, de la brâu în jos, sunt afectate de acel implant care e din exterior spre interior. Mhm. Ok. Așa, prin vene, parcă, ok, prin vene se mai vede ca și cum, deci cum vezi firul unui sânge, deci cum curge un sânge și îl vezi așa roșu ca un fir, din loc în loc parcă e transparent
Mhm. câteodată și câteodată parcă acea porțiune care câteodată e transparentă, câteodată devine neagră. Ce Și conține? Ce asta face asta? se plimbă prin organism. Au Sunt fost nanoboți? nu, mi-apar incantații, că ar fi ceva impregnat cu informație de incantații, Adică vraj, da, vrăji. da. Din astea văd că au fost multe Mhm. prin corp, dar Fete acum de astea. sunt mult mai puține. Acum, în acest moment, eu văd 5, dar au fost peste 38, 39, spre 40. Mhm. Pe și unde s-au dus alea? S-au eliminat din sânge. Singure? Au fost eliminate. S-au metabolizat, zice. S-au metabolizat și au ieșit prin metabolism. Corpul le-a eliminat Prin până la urmă. metabolism. Mhm. Da. Bine, asta era informație, energie informată, Era energie informată și introdusă în corp. introdusă cu ceva, cu un Da, suport. da, Ce suport el? lichior. Lichiorul ăla. Da. Dar lichiorul ăla care l-a băut la prietenă, a conținut și altceva, gen mercur? Da, a fost și un suport fizic, ca substanță fizică, materială, Păi e lichiorul chimică. însăși, un suport. Da, lichiorul și mi-apare 0,2 Mm. grame, miligrame De de mercur? mercur. Da, Mm. care acesta făcea să stea în corp, Mhm. să rămână în corp pe termen mai lung. Reținea. Da, și tot apare 40 ca și informații de 40 de bucăți din alea, cum am văzut inițial, că Aha. acum văd 5, erau 40. Ok. Hai să vedem la un pic, fiindcă aici putem găsi informații care ne ajută, da? Interesante. De ce se folosește în vrăjitorie acest metal lichid mercur? Ce Pentru că proprietăți este are? foarte ușor de impregnat informațional, cu Da. informație și cu energie. Mercurul este un extraordinar de bun conductor, în același timp lichid, care Se absoarbe, deplasează. se Absorbe și se și deplasează deplasează și prin absorbe circuit, prin foarte sânge. ușor. Preia orice pe unde trece ca informații, dar în același timp și lasă informația, deci o și Da. impregnează. Deci e Deci un este un conductor, vehicol. un Un vehicul vehicol foarte bun din materie, din fizicalitate. e din fizicalitate sau ăsta e din Are și o parte fizicalitate, energetică dar foarte bună, da, dar vă interesa aici originea energetică. Originea energetică a acestui metal care este demoniacă. demoniacă, da? Da, da. Orice, Bine, cum a fost orice introdus? E cuvânt produs de pământ sau e introdus din afara planetei? e adus de alfa draconieni. Aia e, adus de alfa draconieni. Nu este natural pe pământ, de pe Mhm, pământ. mhm. Dar alfa draconienii de ce l-au adus? Pentru că influențau foarte ușor cu el și puteau să-l strecoare prin trupurile oricui ca să influențeze și totodată era ca un implant pe care ei îl foloseau de la distanță, îl coordonau de la Mhm. distanță. Odată impregnat cu o informație, cu o comandă de impregnare energetică, puteau să-l folosească și de la distanță. Și un Deci ăsta, energetic are dacă un îl câmp energetic foarte, foarte, foarte mare, larg. mare și cum să spun, se conectează foarte ușor oricine la el. La orice. Și se conectează la orice și altcineva se poate conecta la el ușor. Și da, odată programat, e foarte ușor, un instrument foarte ușor de folosit. Bine, deci Foarte ăștia l-au maleabil. adus ca instrument de a influența viața pe pământ, viețuitoarele, da? Da, dar le putea influența și controla și amprenta. Bine. Văd că E, câteodată le extrăgeau și odată ce le extrăgeau de unde l-au pus, primeau toată informația care el a copiat-o, care Deci ăsta Mercurul o și copia copiază. și lăsa Da, informații. da. Ok. Um,
Cred că mai vreau să pun o întrebare legată de asta. Așa. Ce produce în corp fizic și bineînțeles că și energetic, apoi, dar mă interesează în fizic, acest mercur odată ce este introdus în corpul unui om, să zicem, în cazul nostru, Mihaela. Pardon. Are o energie, o amprentă energetică, o frecvență aparte, care dezechilibrează tot. Pe unde trece, dezechilibrează. Taie, dacă vrei. Văd că taie în două. Conexiuni între celule? Da, le acoperă, le taie, efectiv taie conexiuni, taie comunicare între celule și în celule. Deci omoară, practic. Efectiv, da, omoară, efectiv distruge și creează foarte mari dezechilibre. Plus că se plimbă prin tot organismul odată intrat. Da, se poate plimba peste tot. Ăsta intră, cum intră în organism? Dacă nu îl ingerezi, da? Cum intră în organism? Cum poate intra? Prin piele sau prin orificii? Și prin orificii, dar și prin piele. Da? Piele Deci se absorbe foarte ușor. Da? Da. De aceea se spune când existau eu cel puțin mi s-au spart nu știu câte termometre când era copilul mic, de-abia îl strângeam să nu rămână câteva termometre și întotdeauna se știa, nu știu, mi-a fi zis doctorul, că nu mai știu cine, că nu trebuie să atingi ăsta. E toxic. Foarte contagios, da, foarte și toxic. E toxic, da? Bine. Mergem mai departe. Deci eram la implant. Văd cumva ca și cum ar avea inclusiv o frecvență de antiviață. Pentru că este anti-univers. Sau cum a adus din anti-univers de dracu reptilian. Mai vreau să spun o întrebare legată de asta. Așa, l-au adus alfa draconienii și cum a fost el preluat, folosirea, instrucțiunile, scopul, așa, l-au dat și la anumiți umani de ajuns să fie folosit în vrăjitorie până în zilele noastre. Da, a fost împărțit la membrii din speciile lor și la alte specii, pentru că alte specii și l-au dorit și el ca instrument de influență și l-au cumpărat de la alfa draconieni și ei aveau din abundență. Și atunci l-au vândut și altor specii. Bine, dar ei știm că sunt o specie energetică. Nu au corpuri fizice, alfa draconienii, draconienii. Da, dar acest mercur poate fi manipulat și de ființe energetice pentru că este foarte energizat. Nu, am înțeles, dar el cum l-au adus în materie și l-au cristalizat, l-au făcut materie? Că ele sunt ființe energetice, nu au venit cu el în geantă, că n-au corp fizic. Da, dar este o substanță care se materializează foarte ușor. Deci este acea black rahat, cum se numește? Materie neagră? Nu, aia e altceva. Aia e alta, asemănătoare. Aia mai mai gravă, da. Aia o văd mai gravă, aia e mai perversă, are o plajă mai largă de frecvenția aia. Deci ei, alfa draconienii, cum se foloseau de ăsta? Ca fiind energetic și influențat din energetic umanii, cărora vrea să le facă ce vroiau, rău? Și în fizic, cum a fost adus? Adică l-au manifestat în fizic? L-au cristalizat? Da, sau se poate cristaliza foarte, foarte ușor în fizică. E ca și cum ar fi... plasmă, ăsta e un fel de plasmă. Un fel de plasmă, dar plasma e pe vibrație mai bună decât ăsta. Mai grav. Antiplasmă, dacă vrei, pot să spun, ca și frecvență. E aproape opusul plasmei ca frecvență, cu minus. Bine. Și au reușit să-l materializeze, da? În 3D. Da, văd că are un câmp energetic atât de dens încât se cristalizează în fizic, se vede în fizic. Ok. Păi se vede, se și palpează. Se palpează, se poate deci efectiv colapsează materia pe care noi o vedem ca mercur. Ok.
Și apoi au preluat metalul ăsta, ce-o fi lichid, și alte specii, l-au Da. cumpărat de la Alpha Draconien și au început să-l folosească. În În fizic, la esență, oameni, cum în li s-a esență, în energetic, văd în mijloc ca o gaură mică neagră. Mm. Și de aia se poate cristaliza așa ușor în fizic. Ok. Cum l-au dat oamenilor să-l Da, folosească? da, adică Prin oamenii cum de le-a dat, știință, ok, pentru prin că, laboratoarele lor, adică pe care, acei alchimiști, da, de acei mult. oameni de știință, acei cercetători care au spus, uitați ce am descoperit, uitați ce face și așa mai departe, doar că l-au folosit prin instrumente, cum știm noi, termometru. Și Dar nu se numai asta. folosea, El da, se se folosea și extrage. multe altele. El se extrage, dacă ne aducem aminte, se găsește acum pe pământ, în zăcăminte, de asta. Acum, da, pentru că pământul e foarte impregnat Da. de energia Și chiar s-a făcut mercurului. trafic și e foarte scump că se folosește la instrumente, dar care oameni de știință, că ăsta de câte zeci de mii de ani este prezent pe pământ? Acum văd că sunt și lacuri de mercur în Păi subteran. da, sunt. De câte zeci de mii de ani este cristalizat ca zăcământ? De 30.000 de ani. Ok, de 30.000 de ani entitățile le-a transmis oamenilor de știință. Ce oameni de știință erau? Erau oameni de știință atunci cum este acum și foloseau instrumente cu mercur? Nu, el acum se folosește prin instrumente de Nu, acum, dar 100-200 acum de ani. 30 de ani, da, de 30.000 de Nu, ani. atunci îl foloseau doar ca și amprentă energetică în anumite locuri pe pământ. Da, Îl adunau în subteran și creau un teritoriu peste care când oamenii treceau deasupra pământului, călcau pe energia mercurului de sub pământ, pe zona respectivă. Și atunci așa reușeau să impregneze oamenii, da. Bine. Și apoi l-au tot adus mai mult la suprafață până când au spus, uitați ce zăcământ am descoperit și au dat oamenilor idei în ce direcții să-l folosească. Păi și cum au transmis oamenilor? Prin transe, cei care putea să Prin primească manipulare informațiile mentală, astea? control mental, gânduri, Da, idei. gânduri și idei. Bine. Ok, Ela. Încheiem subiectul ăsta. Deci, practic, Ela i s-a administrat prin acel pahar de lichior care l-a băut la prietena aia din școală, din copilărie, de când era, și mercur. Da. Apoi ăsta a început să facă ravagii pentru că el ne spune așa: după vizita asta în țară și la prietena asta și amintește cât a stat acasă, cât o fi stat, câteva săptămâni. Când a ajuns înapoi la muncă, practic ea a început să se schimbe. Iar în decurs de un an sau cam așa, oamenii nu o mai recunoșteau. A început să se umfle, a început să aibă tot felul de reacții. Deci s-a schimbat ca om, ca fizionomie. Ca înfățișare, da? A fost o cantitate mare de acționat. Nu trebuie să fie o cantitate mare. Orice cantitate, oricât de mică, ea se plimbă peste tot și face ravagii. Deci nu trebuie să fie o cantitate mare. Că e mare, că e mică, are același efect. Ok. Și atunci întrebarea vine, că știi că am vorbit acum înainte de sesiune. Eu m-am confruntat, necrezând, și nici până acum, deci nu mi-e frică, dar atunci nici măcar nu credeam, n-auzisem, nu văzusem, acum 35 de ani, 30 de ani, 35, cu acest mercur, adică l-am găsit în casă și apoi aveam niște inele din aur pe mână și m-am trezit de seara până dimineața, m-am trezit cu inelele albite. La mine de ce nu mi-a făcut toate ravagiile astea? Întrebarea este în fizic. Nu a fost amprentat energetic cu informație Cum să nu l-ai găsit, când tu l-ai găsit, nu erau puse incantații pe el. Ba erau că era venit, pregătit cu el. Era pregătit cu incantații, cu tot. Poțiunile pusese și distribuit, ars prin casă. Deci era dar nu era complet.
ceea ce a vrut să facă acea persoană nu a făcut până la capăt. Nu era complet informația, nu era completă. Iar tu când ne da peste el, nu era atât de încărcat cu informația pe care ea a vrut să o facă, să o ducă la Făcuse capăt. deja ritualul. Îl era Nu făcut. erau complete ritualurile, asta văd. Era nici la jumătate, Bine, 46% și văd. jumate dacă era. De ce n-a avut efect asupra corpului meu? Asta întrebare. E numai că nu era el complet sau că era un ritual Odată prost? că este foarte important Credința ta în astfel de... imunitatea corpului, Da. funcțiile corpului și ți l-au respins repede. Mm. Și credința pentru că n-ai avut frică. Frică și nu am crezut în astfel de Da. practici, da? Și atunci energia nu s-a, cum să spun, nu s-a lipit, Mhm. nu Nu s-a s-a lipit. amprentat. Nu și-a făcut efect. Nu și-a făcut pentru că n-a găsit vibrații Da. similare de care să se aghețe, să se lipească. Deci e foarte importantă credința. Da, că Ce asta crezi? știm doar. Păi asta Că știm doar. crezi Ce în crezi, bine sau crezi. rău, Ce crezi, crezi, crezi. exact, Da? exact. Deci permiți sau nu permiți. Exact. Bine. Hai să ne uităm. Deci revenim la noi, la cercetarea energetică. Am văzut plăcile astea, am văzut implanturi, am văzut stringuri, energii stagnante blocante. Da, sunt peste tot în corp. Sunt Da. aproape, nu știu dacă 5% nu a fost impregnat, dar văd multe frici, angoase, neîmpliniri, frustrări, furii din când în când și acestea văd că au fost, De toate. dezamăgiri. Da. Da, asta Ok. văd că au fost. Partea subliminală este întreagă, Ela, și dacă a intrat întreagă. A intrat întreagă. Acum este 75. Și unde este? Câte În fragmente? câmpuri sunt fragmente 3. Dar au 3. fost mai multe fragmente, au fost 6 fragmente. A Da. fost fragmentată până la 56, 57. Dar Ce a s-au mai unit. fragmentat-o? Păi din acel moment văd că a Ăsta. început, Vrăjile alea și da, Mercurul a ăsta. început tăierea ei, a început masacru, dacă vrei să spun așa. Dar între timp s-a mai aliniat, s-a mai armonizat. Dar mai sunt 3 fragmente desprinse. Desprinse, adică sunt în câmpuri. Sunt în câmpuri, dar nu sunt pe aceeași frecvență cu întregul. Și încă sunt dezorientate. Și pe ce frecvență sunt fragmentele astea? Nedumerire văd. Una o văd pe nedumerire, e foarte dezorientată, nu înțelege, e în viață, nu e în viață, are corp, nu are corp, e amețită rău de tot. Da. Un alt fragment pe frici angoase, asta văd, frică de ce o să fie, cum o să fie, ce cu mine, frici, frecvența fricilor. Iar al treilea fragment îl văd pe frustrare și furie pe ea însăși că de ce nu mai poate, de ce nu mai reușește, de ce nu mai este ca înainte, de ce nu s-a păstrat, de ce se schimbă lucrurile, de ce sunt transformări, cum să spun, o furie din asta că de ce a ieșit din cotidian, din confort, ce se întâmplă. Deci, Bine, dar acum asta e un au fragment auzit. care rezistă la schimbări. Se opune Se schimbării. opune, adică. Acum, toate fragmentele și tot ce înseamnă acum aici, partea subliminală, din tot ce am descris, își răspunde la DC-urile astea? Da, acum înțelegem mult mai multe. Mm. Sunt mai multe informații care dă răspuns la
multe din ceea ce a trăit, a simțit și nu a Mhm. înțeles. Exact. Și acum dacă își răspunde la informații, se schimbă frecvența? Da, încep să se modifice frecvențele lor, încep să se apropie din ceea ce văd, să se apropie de partea întreagă mai mare. Mm. Ok, foarte bine fac. Hai să vedem mai departe, Ela. Ne ocupăm de... Așa, îi arătăm părții subliminale, îi arăți să vadă sau poate să le perceapă acum toate stringurile astea, cu toate ființele astea, entități și părți subliminale, inclusiv un fragment de la mamă, Da. al mamei. Da, vede vede toată situația din energetic acum. Da? Se vede, se percepe, vede entitățile, vede toate amprentele din energetic, deci vede totul în energetic acum. Bine, hai acum să vedem, să vadă de ce stă fragmentul ăsta al mamei. Stă aici în câmpurile. Stă și pe intenția mamei, stă și pe, cum să spun, un fragment care a fost foarte atașat de ele, de fete, cu frică de ce o să se întâmple cu ele. Și pe această frică de a le părăsi, de ele poate nu se descurcă, pe acest atașament de frică a rămas aici. Așa. Iar Și nu este doar în câmpurile ei, este și în câmpurile fiicei. sorei, Sorei, pardon, da. da? Celelalte fiice, am zis. Mhm. Da. Da. Iar ele, de ce îl acceptă? Ele de ce îl Păi, acceptă? și ele Profesorul. au remușcări, păreri de rău, acest atașament, că a fost mama și Bine, se gândește, deci atașamentul de mamă, de a ele plecat neavând copii, nu își pot îndrepta această, cum să spun, iubire. iubire în altă direcție decât spre mamă, spre părinților, care au Ok, fost părinți și care au atunci fost părinți. de-aia merge într-acolo. Vreau să observe ce se întâmplă pe acest string, Se cu acest consumă fragment multă energie de la ea, foarte de la mult. ea. Ce se întâmplă cu acest string stând aici? Ce face el? E singur? E căpușat? E cum? Facilitează venirea și intrarea și ieșirea altor entități cu Da? care a fost mama în contract. Mhm. Iar entitățile astea să Vin, observe vin ce fac. pleacă. Da. Vin pleacă, dar ce fac? Ce raport au? Ce legătură au cu fragmentul ăsta care este mamă? Cum se comportă cu ele entitățile astea? Vin și ia energie. Îl seacă, da? El Îl ia de la seacă de fete, energie și fragmentul le seacă pe ele de energie da. și ele pe fragment. Ok. Deci observă că este o pierdere energetică, În lanț, da. plus că poate să mai observe că fragmentul acesta este separat de partea subliminală întreagă, sau cum o fi ea, a Da, mamei. desprins. Este arestat pe aici, Da, rămas pe este aici, pierdut e pe aici. pierdut pe aici. Și atunci trebuie să facă ceva să-l lase să meargă la partea lui mai mare. Este de acord? Da, este de acord ca mama să se întregească, zice, să acest fragment să nu mai stea pierdut pe aici, Da? ci să... Și folosit. Da, exact. Da. Pentru asta trebuie să scoată afară, în primul rând, toate atașamentele, vinovății și tot ce simțea vis-a-vis de mamă. Da. Da, Adică forța e de de atracție acord. trebuie să, ceea ce îl atrage Da, e de în acord. partea ei. Văd că își face o rază de lumină din piept, cu lumina din ea. Și taie de jur împrejur, în primul rând, toate stringurile cu tot ce vede. Și începe să expandeze, dar nu prea poate. Nu prea poate, că are 2 implanturi
De tăiat groase. a reușit să taie, dar de expandat simte că e blocată. Păi, în primul rând, dacă a tăiat, lasă expandatul, în primul Da, rând de să pună tăiat a tăiat. intenția să le spună la toate entitățile în fața ei cu forma lor adevărată și le blochează și le închide într-un cub. Tine. Da. Ori Da, poate să le-a facă? închis. Da, asta văd că da. Le-a închis. Bine. Acum, Ela, hai să vedem la cât vibrează cele două implanturi mari de beton. Cel de la picioare minus 400, cel de la umeri minus 300. Pe care nu poate să le dizolve, da? Da, e cam greu să le dizolve. Spune Bine, e de că acord? simte că nu are suficientă energie ca să le dizolve. E de acord să o ajutăm? Spune că da. Bine. Hai să dezvoltăm în mâinile noastre o energie de plus 400, deci de aceeași valoare, dar de semn opus, Da. și cuprindem partea subliminală, zona acestui implant, și îmi spui Da. până la cât să număr, astfel încât 9. să-l dizolv la 9. Ok, cuprindem partea subliminală și încep să număr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da. Dizolvat. Da, s-a spart, s-a făcut pulbere și apoi ea a reușit să umple zona cu lumina ei. Da. Ok. Și acum cuprindem zona umerilor. Da, aici Dezvoltăm, până la 7. da, dezvoltăm energie de plus 300 și încep să număr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dizolvat. Da, și acesta s-a pulverizat, s-a împrăștiat și a înlocuit cu lumina ei toată zona, așa cum e expandată, cum simte că Ok. Și poate scoate să și alte implanturi. respire, să se expandeze, da, și odată ce acum expandează energia ei, pune pe intenție ca peste tot în corp, în organism, să se dizolve toate acele implanturi pe care le-am văzut, toate acele amprente energetice, toate emoțiile, toate programele limitative, ideile, gândurile limitative induse sau autoinduse. Tot ce a făcut-o spune să-mi dea o stare de rău, de neîmplinire, de nebucurie, de greutate, tot ce simțeam în corp ca afecțiuni, zice, să dispară, să fie dizolvate, arse și să-i aducă corpul înapoi în echilibrul, în balansul potrivit pentru o sănătate perfect echilibrată, spune. Unde să mă simt plină de viață din nou, plină de energie, plină de bucurie și așa să rămân, zice. Ok. Acum, Ela, vreau să ne uităm că ne-a spus Ela că practic e cu sora ei rămasă și nu au niciun moștenitor. Adică ce le rămâne, ce au și ele, case, așa, nu rămân nimănui. S-au mai și judecat pe nu știu ce teren cu o mătușă, cu nu știu cine, deci energie consumată și consumată. Și că, în fine, era oarecum îngrijorată că se pierde neamul și numele. Pe bune, hai să explicăm că odată ce... Bine, întâi să vedem dacă sunt blesteme pe neam ca să se întâmple asta. Oh, da, de 5 generații și de 5 neamuri, zice. 5 generații. Ce Da. a fost? Cine a blestemat? Și pe 5 neamuri, adică se duce și pe orizontală, pe Da, neamuri. da, Nu doar pe generație în jos, ci da, și pe neam. așa, că ce? A fost Cine? o ură de, ok, sau străbunicii. Da, 2 până la frați văd, 5. 2 bărbați, Deci 2 de 5 frați. generații?
În urmă? Da, da, Ok, 2 frați. da, văd 2 frați, 2 bărbați. Unul mai mare, unul mai mic, o diferență de vârstă de 14 ani, văd. Care cel mic a rămas lângă părinți care s-au îmbolnăvit. Cel mare plecase deja de 3 ani de acasă. Între timp părinții s-au îmbolnăvit. Cel mare a fost un pic mai rebel și în urma deciziilor lui cu care părinții nu au fost de acord, ei s-au îmbolnăvit și cel mic a rămas și a îngrijit. După 2 ani, aceștia au murit. Da. Fratele cel mare nu a știut de situație. După ce a murit, părinții a aflat la 1 an și s-a întors acasă. Iar când s-a întors acasă, a vrut să stea acolo cu fratele, deci să Că unde locuiască era? în Era casa casa care o părintească. avea, că alta n-avea și a Da, plecat. aia, exact. Iar fratele cel mic n-a vrut să-l lase să se întoarcă înapoi să stea acolo pentru că îl considera vinovat de suferința părinților, dar și de nenorocirea lui ca om, pentru că a dezvoltat atât de multe angoase și frici încât n-a mai avut curajul, s-a închis în el și n-a avut curajul să-și facă familie și l-a considerat vinovat pe frate și de ceea ce a trăit el. Și au început să se dușmănească, să se bată și până la urmă s-au omorât unul pe altul. Și blestemul cine l-a făcut? Ei între ei, S-au amândoi. blestemat. Da, fratele cel mare avea deja familie, dar nu venise cu ea aici. Prima dată venise să vadă acasă ce se întâmplă, cum se întâmplă, să împartă cu fratele casa părintească, dar acesta nu a fost de acord. Și aici văd blestemul care l-a făcut fratele cel mic asupra familiei celui mai mare. Care a zis că cum s-a dus pe atâtea generații? Pe 5. L-a blestemat pe 8 generații. Pe 8 generații, dar numai că, ia uite, acum din partea Elei tot și ce se naște din seminția ta, zice, tot ce se naște din seminția ta până a 8-lea neam, zice, să nu aibă parte de fericire și de bucurie așa cum sunt eu și cum au fost părinții noștri, zice. Ce mizerie! Cine a adus Ela? Cine a învățat oamenii să spună astfel de blesteme? Satan, demonii Satan. Și să, practic, tu ai un litigiu, ai o ură cu ăștia doi, uite, frați, cu fratele tău. Și cum adică tu să spui un blestem ca să sufere 8 generații? Ce vină au alea 8 generații? Sau 7 încă peste asta? Ce vină au? De ce trebuie să spui așa? Păi, nu sufletele spun, ci Păi nu sufletele spun, entitățile fac să dar spună entitățile, ia uite ce fac, da? Pe lor le convine și știu efectul pentru că își asigură interferența și hrana pe multe generații de oameni. Dintr-un singur punct, dintr-un singur om. Da, și vreau ca partea subliminală, ca înțeles ce înseamnă influența neamului, a arborelui nealogic și ce înseamnă, și așa să înțeleagă și Ela, clienta noastră, că ce ne aduce neamul și dacă se pierde neamul, că era foarte tristă, că ia uite, se pierde neamul și numele. Dacă se pierde neamul, se pierde cu tot ce, ia uite ce frumusețe a făcut neamul. Ai fi vrut, adică, dacă nu se pierdea neamul și avea moștenitori, era bine că se ducea și pe moștenitori? Căsăpelile la ăștia? Deci cât de perfide sunt entitățile. Da? Care interferează ființa om și părți subliminale, bineînțeles. Hai să mergem, Ela, cu tot ce a trăit neamul de la cei doi. Apropo, de la cei doi s-a manifestat acest blestem pe toate generațiile până aici, da? Da. Și vreau să observe partea subliminală a Elei, ce au pățit generațiile astea directe.
din ăștia doi, din ăia doi, frați. Păi, ceea ce Adică văd s-a că manifestat pe da, ăla care blestemă, ceea pe ce văd cel... că s-a întâmplat a fost ca mulți dintre frați se certau sau părinți cu copii se certau, se despărțeau, să zic așa, și își creau o foarte mare furie și ură și cel mai mare lucru pe care îl văd care văd că s-a tot întâmplat, s-au certat aproape toți pe averi, Pe averi. pe terenuri, pe case, pe Da, averi, pe pentru că tot de ce acolo a însemna pornit și de la ei, acolo și pe da. casă și teren, da. Bine, în acest arbore genealogic al Lelei, din partea mamei sau a tatălui, de unde vine, se trage blestemul ăsta? De la mamă văd, De pe la partea mamă. mamei văd că a venit, da. Bine. Deci observă partea subliminală că generațiile astea până la ea s-au căsăpit Da, toate și au făcut viețile calvar, nu s-au da, fost fericiți, nu au avut parte nici de averi, nici de nimica. da, Poate să oprească. Bine, deja s-a oprit. Deci deja la ele s-a oprit din partea lor. Că ar fi alte laturi de pe neamul ăla care mai au copii și care se duc. Dar poate să oprească acest blestem sau încearcă să-l oprească cel puțin. Mergând în acea experiență când ăștia doi frați s-au căsăpit. Da? da, Cu 7 generații. Și partea subliminală îi transmite tot ceea ce s-a întâmplat pe 7 generații celor două suflete ale acelor doi oameni, frați. da. Și hai să vedem dacă sufletele lor le place ce văd. Nu. Nu le place, da? De atunci, dacă nu le Nu. place, vreau să Zice, nu credeam în efectul ăsta, zice. Uite ce efect. De domino. Da, Hai să vadă, dacă nu le place, poate să transmită prin vis fiecare suflet la fiecare minte conștientă a celor doi, să transmită prin vis că ce se întâmplă atunci când blestem. Cum suferă urmași fără nicio vină da, și atâtea generații și atâția oameni. da. Bine. Da, le transmite prin vis. Repetate visuri, văd că chiar Așa, visul se repetă până când îl îi trage prinde și atenția, mai inconștient. ales văd că cel mai mult celui mai mic dintre frați care A a și blestemat. pornit totul, a Da. făcut totul și până la urmă își dă seama că văd că își schimbă Când, gândirea și își dă exact. seama că poate să aibă o familie, chiar dacă nu e a lui, e familia fratelui, Mhm. niște oameni dragi lui, lângă Mhm. el, alături de care să-și trăiască Mai viața. presus de orice bun material. Da, și să nu stea singur, ci să trăiască cu familia fratelui. Și Mhm. totodată văd că lăsând deoparte, vindecându-se de această ură, se bucură alături de familia fratelui vine și trăiește acolo și până la urmă văd că schimbă linia temporală și Păi și asta el își spun. face familie. Deci s-a schimbat linia temporală. Nu s-a mai blestemat, nu Da, s-a mai făcut, s-a schimbat toată linia temporală. da, Bine. Hai să-i dăm informații părții da, subliminale. La toate ce frumos. informațiile. Da. Toate informațiile din conștiința e adevărată și să vedem câte experiențe a avut pe pământ ca om. Ok, primește informația, o deschide, o analizează. Ok, își vede experiențele 700, 47, asta e 48. Mhm. Să le observe, 748. da, să observe ce fel de experiențe coordonate de ființe de astea care le-am găsit și aici. Învăluite, spune. Da. Învăluite de energia entităților, așa le Mhm. vede, Să învăluite. observe cum a hrănit atâtea experiențe, atâtea entități
Da, și cum a cum, fost ca o fântână nesecată exact, pentru ele. și cum a fost deturnată experimentarea, da? Da, da, Deci și cum a ținute venit? carme după carme după carme, Exact, false. Mai mult exact. decât false, zice, inventate. Inventate de către entități. Da. Uh, Acum, Ela, hai să vedem cum a venit și de unde a venit pe planetă. Ok, o văd începând din 5D a Pământului prezentă aici, Lemuria 2, ca și civilizație. Așa, acolo a venit ca curiozitate, parte subliminală, curioasă de, fiind totuși, chiar fiind în 5D pe Terra, era totuși o varietate mai mare de ființe pe Terra, o diversitate mai mare de viață, zice. Mhm. A fost fascinată de această diversitate și a venit să o cunoască, să o cerceteze, să o simtă. De unde a venit? A venit din 6. Da. Loa, 6. A? Loa numește o Da. planetă, L-O-A, Loa, care este în Sirius, se spune, mi-arată Siriusul, Mhm. ca și constelație Sirius. Așa. Și acolo a avut vreun avatar? Sau își lua vreo formă de avatar? Da, era o parte a planetei care o transformaseră într-o imagine fizică, copiau niște cum să spun, niște imagini fizice, dar erau holograme, Da. dar se manifestau prin hologramele respective ca și cum ar fi o fizicalitate. Dar de unde Și le luaseră plăceau. imaginile astea? Le văzuse prin 5D? Spunea că luau câte un fir, bine, aici așa se exprimă acum, ca un Mhm. fir de informație și îl Mhm. transpuneau A, în în... holograme. Am înțeles. Da. Și acolo, în hologramele alea, ce forme a avut? Foarte amestecate. Mhm. Amestecau forme de avatare cu alte forme de avatare, ca Deci și... deja începuseră să creeze, da? Da, da, Ca un da, fel dar nu de... creau pe fizicalitate, Nu, creau pe nu, nu. holograme, ca Da, ca un fel imaginație. Da, să zicem, olărit, artă, olărit, cum facem noi, pictat, nu știu ce. De ce îi făceau cu ca, energie? ca și a picta. Da, da, Deci, dar da, cu energie. lua o formă de avatar, să zicem că o picta, lua alta și o picta peste Exact, cealaltă și vedea da, ce da. iese. Și Deci da. cam așa ceva Deci un făceau. laborator de creație, să Da, zicem, dar transformat. imaginativ, nu fizic. Imaginativ. Da, Că da, păi de ce fizicalitate să fie în de-aia 6D? zic, Totul da, e energie. da. Bine. Uh, Mai vrea să fac astfel de experiențe la cu coordonatori de ăștia, cu Nu, draco reptilieni, nu, draco sunt alfa. prea consumatoare de energie deci nu mai vrea să fie fântână pentru Asta alții. una. Și doi, poate vrea să-și facă și experiențele ei proprii. Da, Adică fără vrea. să fie influențată și... Da, vrea experiențe libere, conștiente, da. Atunci să-și extragă energia din toată linia experiențială pe pământ, să o colapseze, tot ce a Da. însemnat și în ea, entități, implanturi, contracte, acorduri, tot. Da, anulează, arde, dizolvă, curăță, purifică și deprogramează toată energia consumată, furată și o reintegrează complet. Și Iar linia colapsează cu totul, cu karma, contracte, înțelegeri, cu oricine și orice. Se Foarte bine. dizolvă. Număr de la 1 la 3 își deschide un portal și intră în el și își proiectează și execută atâtea experiențe libere câte consideră necesare, astfel încât să-și crească discernământul, conștientizarea și parametrii corpurilor energetici până la 100%. 1, 2, 3. Intră în portal. Da.
1, 2, 3, 4, 5. Iese afară. Câte experiențe a făcut? 780. Ah, de experiențe. Parametrii corpurilor, corp sexual, corp emoțional și corp mental. La începutul sesiunii și acum. Da, corp sexual, înainte 35, acum 97. Emoțional, 45-55, înainte oscila, acum 98. Iar mentalul era la 65-70, acum 98. Foarte bine. Cum se simte acum, Ela? Expandată, ușoară și energizată, spune. Cu această condiție, discernământ, Și frecvență, completă, da? ficat. Frecvență, să intre în corp, în toate structurile, în toate corpurile, până în corpul fizic și să vindece, să echilibreze, să aducă în armonie toate structurile. Da, preia fiecare celulă, organ, sistem, funcții, structuri, corpuri energetice, le vindecă, regenerează, realiniază și armonizează, echilibrează pe toate. Hai să ne Da. uităm pe întrebări, vedem ce ne-a scris. Ce întrebări avem? Zice, părinții mei au plecat, să facă sfere informaționale, la o infinitate de sfere informaționale, cu toată iubirea ei și să le trimită către toate părțile subliminale, pe vechea linie, pe noua linie, pe toate care le-a cunoscut din viața asta. Da, face infinite sfere cu informații pe care le trimite tuturor părților subliminale, cunoscute sau necunoscute, spune, care au nevoie și rezonează cu această informație. Zice așa, părinții mei au plecat supărați pe mine. Sunt în astral Nu e sau adevărat? încarnat? Da? Bun, asta e impresia ei, Exact. pentru că e un program de remușcare de vinovăție era al ei. Părțile subliminale, când în momentul în care au ieșit din corp, s-au desprins de structura corporală, fizică, ele simt o eliberare, simt o ușurare și automat privesc detașat și deja din altă perspectivă. Deja nu mai Bine, simt... dar nu toate, pentru că le găsim. Nu toate, Unii care au depinde, fost da, foarte acum, impregnați, îi găsim dar, lipiți de glie, îi găsim fantome, îi găsim pe atașamente. Dar nu cazul părinților ei. această desprindere de corpul fizic este o ușurare. Indiferent pe Da. ce vibrații pleacă, este o ușurare. Ele deja se simt fără durere, fără problemele din corp și mai detașate. În primul rând de fizicalitate, de material, se simt deja mai detașate. Înțeleg relația altfel puțin decât fizic dintre oameni. Chiar dacă nu au conștientizare. De suflete vorbim aici. Da, de suflete. Astea sunt niște, cum să spun, niște senzații automate care vin. Da, înțeles. Bine. Dacă hai să ne uităm după sfere și să vedem unde sunt aceste părți subliminale, mamă, Îi văd încarnați pe amândoi. Și-au primesc să le lipească sferele astea cu informații în câmpuri, la fiecare. Da, le lipește la fiecare în câmpuri. Mai are o soră plecată, Ileana. Ea unde este? Pe ea o văd în astral, aproape spre încarnare, deci așteaptă să se încarneze. Bine, îi lipește sfera și pune din ăla care pulsator, cum zicem noi, vibrează, să deschidă această sferă cu informații, să o citească și să iasă de acolo, să ducă cât mai sus. Da, văd că o bagă în seamă, o observă și simt o curiozitate la ea despre ceea ce vede. Da, văd că începe să acceseze. Acum, Ela, după ce a murit mama, s-a ales cu un bocet, un plâns. Sau în sfârșit, la un moment, dacă nu mai știu exact, ne-a spus, da,
n-am reținut bine. Deci aude în cap, în creier, aude un bocet și este niște cuvinte, cum spunea mama când jelea mama ei. Da, este o amprentă de spațiu-timp, un moment care a impresionat-o pe ea foarte mult la acel moment, copil fiind. Și totodată văd că era energizată în continuare de amprenta mamei care era în câmpuri. Fragmentul acela. Bine. Zice, e o boală psihică? Nu. Bine. Nu, era creat în energetic și de fragmentul mamei prezent. Era energizat. Da, era energizat. Că mama era acest fragment impregnat cu ceea ce ea spusese, cu acea, mai ales că era și un obicei. Da, dezvoltase ca. Bine. Se duce înainte de a auzi prima dată acest bocet al mamei, în copilărie când l-a auzit, și cu această conștientizare vine și șterge orice înregistrare de acest fel, de această șterge frecvență. acel moment, îl dizolvă, îl arde, îl decrează complet. Și altele, că auzit-o de mai multe ori pe mama. Da? Da, toate acele momente le arde, momente de jale, zice, ale mamei le ard, le șterg din amintirea mea, din energetic, de peste tot, zice. Bine, nu mai există. Zice, refluxul gastric are legătură cu lucruri necurate, o travă, altele, vrăja aia, mercurul, ce am vorbit? Are legătură cu dezechilibrul fizico-chimic. Da, și a funcției aparatului digestiv. Bine, dar a dezechilibrat funcția. Văd un dezechilibru pe intestine, ca și floră, ca și proces de absorpție. Da, dar în energetic cine a făcut asta? Implantul? Implantul Mercurul, care era. Da. Toatele? Da. Bine, ca remediu să ia, zici tu, încă probiotici. Da, probiotice, biotină, B7, asta ajută la refacerea florei și mai bine și mai repede. Și la multe alte funcții în corp, biotina ajută foarte mult. Și mai văd zeolit, să mai ia zeolit. Asta mi-apare, da, că mai are de curățat. Bine. Ce legătură energetică am cu sora mea, care este în viață, că trăiesc mai mult pentru ea decât pentru mine, griji, protecție, ajutor și sora răspunde cu cuvinte dure. Păi o karmă era între ele până acum, una foarte grea, preluată și de pe neam și de pe alte vieți ale lor împreună. Bine, deci conform contractului de încarnare trebuia să fie așa, da? Da, care acum e dizolvat, nu mai este nici karmă, nici contract. Da, dar vreau să vedem dacă primește sfera informațională sora aceasta. Și iubirea părții subliminale a elei. Accesează 2%, se oprește și de aici văd că merge mai lent. Bine, eu las acolo în câmp. Da. De ce în această viață nu am avut dreptul la iubire? Mai mult de 3 ori nimeni nu venea să se întâlneasă. Prietenul. Avea așa dreptul la orice, teoretic, practic, în conform contractului, da, nu avea dreptul. Păi nu avea dreptul. Dar și-a creat și un autoprogram în direcția asta și entitățile au făcut-o să gândească așa. Așa era contractul de încarnare, în care ea să aibă parte de mai multă singurătate. Da. Și mai era și blestemul de pe neam. Și neîmplinirea mai scria în contract, neîmplinire. Da. Zice, dacă în ultima viață a avut copii. Da, două fete. Cui am cedat sporul, creația, puterea, energia? Entităților, prin contract. Da, și în fizic, uite, faptul Oricui, că veniturile, nu doar sorei, dar își dădea veniturile sorei, o îngrijea, o avea grijă că e bolnavă, că e nu știu cum, deci că îi trebuie aia, ea își trimite veniturile. Și atunci când tu le dai pe ori și unde, bineînțeles că ți se ia și sporul.
Uite, noi am mai vorbit într-o sesiune. Atunci când cineva îți cere bani împrumut și dai bani împrumut, ți se ia sporul. Păi da, îi dai energia ta. Dai energia ta Și mai ales dacă nu ți mai dă înapoi. da, că de obicei banii care îi dai împrumut, să zicem 50% nu se mai întorc. Bine, așa am văzut. Dacă pisica Elei, care acum e la soră, la Daniel, eu cred că este un spirit pentru a ne ajuta, dar seamănă cu mama. Are vreo legătură cu mama? Am văzut unde era, ce era cu mama. Dar pisica asta a dus-o acasă și draga de ea s-a îmbolnăvit de la energia de la soră Păi și da. a trebuit, până la urmă au salvat-o, dar Amprenta, mama, acel fragment al mamei și-a pus amprenta și pe partea subliminală a pisicii, dar nu este parte subliminală a mamei. nu. Dar și-a pus amprenta din energetic fiind prezentă în câmpuri. Și la soră, și Acel la ea, fragment, și da. peste tot era. Iar da, pisica absorbe tot ce e negativ în jur. Și Bine. stând cu sora, da, Da. absorbit de la soră. Să pună ancoră Ela de orice dependență, de fumat, de alcool, de medicamente, de lene, de tristețe, de neputință. Ancoră de lene. Da, își pune ancoră pentru tot ce nu este energie pozitivă favorabilă pentru ea. Pentru orice viciu și orice comportament vicios sau nebenefic pentru ea. Da. Bine. Ela, minte conștientă, ne scrie așa, că cere iertare sufletului ei, părții ei subconștiente, că l-am făcut să sufere, l-am împărțit cu alții, vreau să-l aduc înapoi să se bucure. Păi, asta a făcut deja. Da. Bine, și o iartă partea N-are ce să ierte, este o experiență și atât, care a fost cum a fost. Și nu e vina nici a minții conștiente, nici a ei părții subliminale, ci vine din soartă, destin sau contract de încarnare. Da. Mulțumesc amândurora, nu știu dacă întrebările, ok, sunt puse. Deci astea au fost întrebările. Partea subliminală vrea să meargă în sinele mai înalt? Da. 1, 2, 3. Da. Merge în sine de 10, trimite raze de lumină până în corpurile energetice, le curăță, purifică, regenerează și armonizează. Mai număr încă o dată și mergem în sursa primordială a creației. 1, 2, 3. Aici își caută matricea originală cu care a fost creată ca și conștiință primă. O suprapune peste matricea cu care vine din experimentare, corectează toate codurile care au fost schimbate, modificate. Activează declarația de suveranitate, o spune cu determinare. Câte experiențe a avut la în univers? Mi-arată 87.000. 87.000. Da, înțeles. Prin alte universuri, ca sine de 10? 3. 3 universuri. Bine. Da. Să-și activeze programul de vindecare și regenerare a tuturor structurilor până în corpul fizic. Da. Să-și facă sferă de manifestare aici în sursa primordială a creației, unde își trimite idei, proiecte, le susține mental, emoțional, energetic, cu acțiune în fizic, până când manifestă. Ne uităm și noi la sferele noastre, le concentrăm cu lumina și iubirea sursei primordiale a creației. Da. Și număr de la 1 la 3, venim aici și acum. Fiecare prin canalul ei de abundență benefică pe care îl curăță, purifică, lărgește. 1, 2, 3. Aici și acum tăiem orice legătură cu oricine și orice, tot ce am auzit și investigat în această sesiune. Să anuleze orice ritual de orice fel, blesteme, farmece, orice, pe această viață care i-a fost făcut, la care a participat sau l-a făcut altora. Face? Ela, mă auzi? Da. Mă auzi? Alo? Da, acum te aud. Anulează tot ce a făcut sau conștient sau inconștient spune, le dizolvă, le anulează, le decrează.
Și își face 2 sfere generaționale de cea mai înaltă frecvență, le trimite pe acest arbore genealogic, arde toate programele nebenefice care s-au transmis de la strămoși la ea. Da? Și pe partea mamei și pe partea tatălui, dizolvă, anulează tot. Și acum dăm cu bombe, cu lumină și iubire, de cea mai înaltă frecvență în casele noastre, mașini, surse de venit, joburi. Da, de pretutindeni se dizolvă toți egregorii, toate hologramele, toate amprentele energetice, toate energiile stagnante blocate, entitățile sunt aspirate pe portal de cea mai înaltă frecvență și toate celelalte portaluri, vortexuri, canale de joasă frecvență sunt închise, sigilate complet de pretutindeni. Foarte bine, mulțumim părții subliminale pentru această călătorie